No, salut, oameni buni și bine v-am găsit la o nouă serie pe canal. Aceasta se numește Mitosis și este un joculeț gratis, îl găsiți pe Steam. Și v-am zis, o să mai facem, nu credeți că nu o să mai facem. Ai de capul ce mare ăsta, priviți-l. Nu, maș, nu te despărți. Fut pe măta de handicapatul vieții. Hai să mai încercăm o dată. Hai. Are un pic lag, dar nu-i nimic, oameni buni. Hai de capul, știu. Bine că am avut mărime mică. Priviți cât de mic sunt. Și sunt level 4. Uite. Jocul acesta este nevoie doar să mănânci. Să te mănânci pe tine cu alți oameni. Și să, uite, vedeți, aici e un item. Puteți să le echipați pe voi. Și dacă sunteți la egalitate cu unul la mărime, puteți să-l mâncați. Dacă aveți acele iteme. Ia uite, hai, intră. Hai băiatul, vino. Vino tu. Hai, cuț. Nu mă duc la asta. Nu mă duc la ala că moartea mea, nici la asta. Oi! Fiți atenți, oameni buni, cât de mare e acesta. Nu mă duc la tine, bă, hai, marș. Hopa! Am avut o chestiuță foarte mare în care te poți ascunde și aia mari să sparg. Nu, mar. Așa. Du-te în asta, să spargi. Hai, fraiere. Te flanchez, hai. Hai, l-am flancat. Hai, fraiere, tot pe mine mă duci? Cu vorba sau? Ia uite, ăsta și-a luat și armură și de toate. Deocamdată nu suntem pe niciun loc, dar să vedeți voi, oameni buni. Da, și dacă vreți, vă las în recomandare un canal de YouTube. Este Max Infinite. Și joacă și el, face gameplay cu Dying Light, Outlast, The Forest. Dacă știți ce e The Forest, lăsați-mi în comentarii. The Forest, mai face Dead Realm. Dacă știți ce este jocul acela, lăsați-mi și pe el. Care știți, lăsați-mi un comentariu. Bun, și mai joacă The Sims 4, mai joacă, a jucat, de fapt, a făcut o serie cu Minecraft, Arctic. Puteți să o căutați, scrieți acolo, Max Infinite, Arctic Minecraft, așa, și o să vă dea o poză cu unul din Minecraft care e ca trage cu săgeata, practic. Bun, și acum hai să începem. Eu v-am dat recomandarea. Și care vreți, uitați-vă și la Codri Bragea Satana. A făcut gameplay-uri de Outlast, Call of Duty. Deci vă las canale. De exemplu, lectură de la A la Z. Și canalul Bercea Voievod. Ați înțeles? Și cum să zic, deci vă las în descriere acel canal. Puteți să faceți de toate pe el. Deci face mai mult gameplay cu Minecraft, dar nu-i nimic. Nu vă spărați. Oh, perfect. Vino aici. Oh my god. Oh, god. Nu m-am mâncat, bă, munistule. Hai, mă, să vedem care e mai șmecher. Dar ce? E jer. Eu mă sparg dacă... da. E fedet. Scara măgarului. Uite, vedeți? Ce crezi, bă, că scapi, fraiere? Hai, fraiere, că te urmăresc până la marginea mapei. O fi tu level 16. Opa, cat. Nu,
pula lui măta în pizdă. A, da, sunt cât el, deci nu mă poate mânca. Uite, vedeți? Nu mă poate mânca. Sunt cât el. Sunt cât el și nu mă poate mânca. Da. Acum mă poate mânca. Fugi. Nu mă marș. Marș. Oie, capul meu, cât poponare ăsta, fiți atenți, oameni buni. Știu eu, de obicei filmez cu telefonul, trebuie să-mi iau o chestie de aia de susține telefonul. Dacă știți voi cum se numește, lăsați-mi în comentarii. Și dacă vă place Mitosis, nu uitați să apăsați buton de like. Canalul meu de Facebook, știu că cum să zic, nu vi l-am dat și n-ați putut să lăsați like-uri, dar vi-l dau. Este Mareș Cosmin, Mares Cosmin, așa, și este o poză cu mine, cu verișoara mea și cu Ionuț, fratele meu. Îl știți pe Ionuț, doar voi l-am arătat în Ion, suge pula. Așa, e tot fel de ciudățenii face Ion. Așa, o să-i zic Luneață, prietenul meu, să joace și el Mitosis. Și, de fapt, să-și ia și el Mitosis. Și o să, nu știu, poate... Bănuțul meu. E bănuțul ei. Așa. Și poate o să facem multiplayer. Și o să îi mai las în comentarii lui Max să joace și el Mitosis. Uite-l pe ăsta. Gayule, ce faci bă aici? Nu mă, m-am împărțit. Fugiți la măta în pizdă. Muie lui măta. Las că mă fac eu de 2 ori mai mare, creeperule. Nu m-au futut în cur. Așteptați un pic, oameni buni. Și am oameni buni, să continuăm. Fiți atenți, mi-am pus o imagine. Suntem frumoși sau nu? Hopa, băiatul, lăsă-mă în pace. Fiți atenți, suntem un fel de ochii foarte mare și frumos. Și uite acum cât sunt mic, mă pot băga în astea ca să nu mă mănâncă ea mari. Da, dacă sunt destul de mare, nu mai pot să fac asta. Deci o să-i dau un mesaj lui Max, o să zic lui Neață, ăla, dar v-am zis eu că mi-a lăsat unul în comentarii că prietenul tu Neață e gay sau ceva de genul ăsta. Și i-am zis nu, deocamdată, dar muie, plec. Uite pula mea, giganticul vieții. Ai, măta-n pizdă. Fucking shit, bulangiule, dă-te marș. Așa. Scuze pentru lagul ăsta, e de la joc, nu e de la mine sau de la ceva. Este de la joc, e un pic lăguit, dar nu contează, se mișcă foarte bine. Cum să nu se miște, mai ales în filmare. Așa, se mișcă foarte bine joculețul. Dragi, uite, acesta și-a pus imagine cu League of Legends. No, deci, vino mă poponarule. Mersi băiatul, mersi. Așa, mersi. Stai că mă despart eu în două. Nu, mă-ta-n pizdă, fraiere. Na, că nu mă pot mânca. Muie lui măta. Hai, așa. Intră acolo, dacă muie lui măta. Nu mă poți mânca. Bă, da, fută-l Dumnezeu. Da, dacă nu știți controlul, dacă apăsați mult pe W, adică dacă vă hrăniți mult, m-a mâncat în primele secunde, fută-te Dumnezeu. Ia stați, uite, putem să dăm random tier, capture the flag sau Hunger Game, sau putem să ne mergem în guild. Sau chiar așa. Deci eu o stai să jucăm și random tier. Deci sunt
în echipa albastră și ăștia roșii sunt inamici. Și văd cum e. Uite, nu pot să mă duc în el să mă mănânce. Și hai să vedem. Wins 5.000 score. Wins. Câștigătorul trebuie să aibă 5.000 score. Ce bă? Așa. Nu intră acolo. Așa. Deci, acestea sunt cum să vă zic. Acesta este joculețul. Dacă vă place și vreți să continuăm, nu uitați să apăsați butonul de like și vom continua. Nu știu, filmarea cred că o să mai dureze o rundă, maxim o rundă, așa, pentru că vreau să văd. Ai de pula mea, fută-te Dumnezeu! Deci dăm înapoi la Free for All sau nu, încercăm Camper the Flag. Fii atent. Nu, m-am mâncat unul. Fută-l Dumnezeu. Ai de pula mea. Marș. Deci noi trebuie să capturăm un steag, practic. Și am capturat deja 2. Bine că am picat în echipa roșie. Și am capturat deja 2. Dar, cum să vă zic eu... da, și în joculețul acesta poți să spui orice imagine vrei, numai să nu fie așa obscen și așa, știți voi cum e, și să nu fie așa obscen. Am mai zis asta o dată, fută-te Dumnezeu. Așa, bun, nu știu, cred că o să mă las mâncat pentru a încheia acest episod. Bine, oameni buni, aici a fost încheierea acestui episod, sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut nu uitați să apăsați butonul de like și ne auzim data viitoare. Pa, pa!